Eu petrec foarte mult timp la birou. Ce mi-ai recomanda ca să nu mă doară spatele? În primul rând, ți-aș recomanda o ședință de evaluare în care să ne dăm seama care este efectiv cauza durerilor tale de spate. Și ce tip de masaj s-ar recomanda în acest caz? Cel mai bun masaj, evident, pentru durerile de spate este un masaj terapeutic în zona spatelui, adică ne ducem pe segmentul spatelui și acolo lucrăm masajul terapeutic și, pentru că vorbim de fascie în masaj, după ce facem spatele, vom lucra și partea din spate a picioarelor, pentru că e foarte important ca să detensionăm toată fascia. Și în ce fel m-ar ajuta concret acest masaj terapeutic? Dacă ai spondiloză cervicală, dacă ai lombalgie, adică dureri de spate în zona lombară, dacă ai vreo artroză a umărului sau orice alt fel de patologie a coloanei vertebrale, masajul este ca un panaceu universal. De cele mai multe ori, durerile pornesc din tensiunea acumulată în zona cervicală și din postura incorrectă care supra-solicită musculatura. Când mușchii rămân contractați, circulația scade, iar disconfortul urcă spre tâmple și frunte. Prin masajul cervical și scapular personalizat și tehnici de eliberare profundă, lucrăm direct la sursa tensiunii, redăm mobilitatea și oxigenarea corectă a zonei. Prin masaj terapeutic nu mascăm durerea, ci intervenim acolo unde ea începe.